găsit tuturor la horoscopul anului 2022. Cel mai important mesaj pentru gemeni pentru anul 2022: încearcă să te exprimi într-un mod pe care ceilalți îl pot înțelege. Iar cea mai mare oportunitate a gemenilor în anul 2022 este învățarea de a da și de a primi dragoste. Gemenii pot schimba modul în care abordează relațiile cu prietenii, copiii sau iubiții. A venit timpul să îți standardizezi și să îți sistematizezi activitățile și să definești prioritățile clare. Obiectivele pe termen lung pe care le vei stabili în 2022 se pot dovedi cruciale pentru succesul tău în viitor. În acest moment ești într-o poziție bună pentru a începe să-ți realizezi visele mai direct. Ar trebui să demonstrezi în mod clar direcția aspirațiilor tale către toată lumea. Datorită acestui fapt, vei evita neînțelegerile inutile. Din punct de vedere emoțional, anul acesta este o perioadă de reflexie asupra valorilor și nevoilor mai profunde. În zonele în care ai fost foarte conservator până acum, te poți simți acum mai confortabil, ocolind câteva bariere în calea intimității sau eliberându-te de teama de a avea încredere în cealaltă persoană. Un element important al căutării în 2022 vor fi și problemele legate de spiritualitatea înțeleasă pe scară largă, întrebări despre moarte, sensul vieții, chestiuni legate de intimitate. Acestea și multe alte întrebări erau anterior un mare mister, deoarece nu le puteai împărtăși nimănui. Acum asta se va schimba. 2022 va fi o perioadă de vindecare profundă și schimbare emoțională care poate afecta pozitiv multe aspecte ale vieții tale. În 2022 vei învăța să te exprimi creativ, definind clar cum să fii sincer cu talentele tale și exprimându-le în forma potrivită. Poți găsi ceva de care să fii pasionat mulți ani de acum încolo. În același timp, vei simți nevoia să descoperi misterele vieții și cu ajutorul artei vei încerca să te cufunzi în propria esență pentru a găsi sensul vieții. În 2022 te poți baza pe sprijinul puternic al astrelor în demersurile tale. Va fi o perioadă plină de grație pentru tine, deși nu fără dificultăți. Cu atât mai mult ar trebui să ai încredere în bunul tău simț. Mintea este cel mai mare atu al tuturor oamenilor născuți sub acest semn zodiacal și va fi bine să o folosești corect. Tehnicile de vizualizare prin meditație se vor dovedi cu siguranță utile în toate eforturile din acest an. Dacă încă nu ești familiarizat, ar trebui să ajungi din urmă cât mai curând posibil. Vei putea învăța multe, pur și simplu, acordând o atenție deosebită direcției gândurilor și cuvintelor tale. Oamenii născuți sub semnul gemenilor s-au obișnuit cu faptul că nimic nu-i luminează și că, în căutarea viselor lor, pot face orice vor. Din păcate, ei simt adesea efectele negative ale acestui lucru. Oamenii din jurul tău se descurajează rapid să lucreze cu tine. Dar în 2022 vei încerca o nouă abordare. Grija față de alții, la fel de mult ca și grija față de tine. Îți vei face mișcările ulterioare, luând în considerare nevoile colegilor și a membrilor familiei tale. Vei încerca să nu excluzi pe nimeni din planurile tale. 2022 va fi cel mai bun moment pentru dezvoltarea personală pentru tine. Prin urmare, ar trebui să te concentrezi pe dezvoltarea talentelor și abilităților tale. Pentru tine, educația va fi cel mai bun mod de a-ți petrece timpul și energia. Nedorind să irosești următoarele luni, vei face tot posibilul pentru a-ți aprofunda cunoștințele.
Abia atunci poți fi pe deplin mulțumit. Mintea ta în 2022 va fi ocupată cu multe lucruri. Aș putea spune că vei încerca să decolezi într-o mie de direcții diferite simultan. Chiar dacă îți vei da seama că trebuie doar să te concentrezi asupra unui singur lucru, uneori nu îți vei putea controla mintea. Acest lucru este de înțeles în față la atâtea oportunități. Cu toate acestea, este o recomandare bună ca să înveți, să-ți exerciți autocontrolul anul acesta. În caz contrar, riști să pierzi multe oportunități care nu vor mai veni niciodată. În 2022 vei experimenta multe lucruri uimitoare pe măsură ce descoperi noi sfere ale personalității tale. Ele se vor manifesta în primul rând în dragoste, indiferent dacă te afli într-o relație stabilă sau ai o aventură trecătoare. Te poți baza pe o experiență interesantă în acest an. Din păcate, dacă ești căsătorit, poți întâmpina probleme temporare. Te vei certa cu persoana dragă, ceea ce poate duce la o separare temporară sau chiar la o conversație despre divorț, dar din fericire numai în cazuri extreme. Ar trebui să eviți cu orice preț să treci pe propriul drum. E mai bine să faci compromisuri și să nu încerci să te forțezi să-ți faci o idee despre o relație ideală. Apreciază întotdeauna persoana cu care îți împărtășești viața și merită să recunoști din când în când că nu ești atotștiutor. Indiferent de toate, gemenii în 2022 vor afla ce este iubirea adevărată. Totul depinde de cât de mult vei fi implicat în căutarea sufletului tău pereche. Dacă te concentrezi prea mult pe cariera ta, este posibil să nu ai suficient timp pentru a socializa. În consecință, îți vei limita propriile posibilități. În 2022 vei realiza în cele din urmă importanța familiei. Se va dovedi că cei mai apropiați vor sta în spatele tău și te vor ajuta în toate activitățile. Până acum ai simțit adesea că îți lipsește sprijinul celor dragi. De obicei a fost doar o idee, iar acum vei vedea cum este cu adevărat. Îmbunătățirea în sfera vieții de familie depinde de gradul tău de transformare. Fără aceasta, nu va exista nicio modalitate de a îmbunătăți relațiile cu cei dragi. Va trebui să lucrezi din greu pe tine însuți pentru a face acest lucru. Poate că ar trebui să încerci abordări inovatoare ale dezvoltării personale. În 2022 vei deveni mai vulnerabil. Vei începe să simți ceva, ca și cum ar fi chiar la marginea câmpului vizual, ca și cum ar exista un panou uriaș cu cuvintele afișate cu ce trebuie să faci. Trebuie doar să întorci puțin capul pentru a citi mesajul. Cu noroc și efort sincer, vei face exact asta. Pentru gemeni, 2022 este momentul perfect pentru a dezvolta o carieră profesională. Există o mare șansă de promovare, dar și de alte tipuri de realizări. Combinat cu dezvoltarea personală, te poți aștepta chiar și la schimbări revoluționare, în bine desigur. În 2022 vei câștiga o mulțime de cunoștințe și experiență profesională, ceea ce va duce la o mai mare încredere a colegilor și superiorilor. Acest lucru îți va oferi posibilitatea de a urca, poate chiar vei deveni un adevărat lider în compania ta. Lucrurile vor fi un pic ciudate la începutul anului. Gemenii se vor învârti ca într-un cerc. Din fericire, stagnarea nu va dura pentru totdeauna. În cele din urmă, îți vei scutura stagnarea și vei merge mai departe. Vei avea o abordare bună de rezolvare a problemelor și vei vedea ceea ce nu ai făcut întotdeauna bine până acum. Ai grijă și nu folosi soluții ieftine și produse gratuite de calitate scăzută la locul de muncă și implică-te doar în proiecte care
îți pot aduce beneficii reale. Partenerii de afaceri vor simți o schimbare în abordarea supravieții, iar întreprinderile mixte se vor dovedi din ce în ce mai bune și vor avea ca rezultat creșterea veniturilor. În 2022 vei începe în cele din urmă să-ți stabilizezi afacerile financiare. Câștigarea de bani și cheltuirea lor nu sunt de obicei echilibrate pentru un geamăn. Acesta este un mare dezavantaj pentru toți oamenii născuți sub acest semn zodiacal. E bine să cumperi cât ai cu adevărat nevoie și să nu faci achiziții serioase sub influența emoțiilor tale și ferește-te de jocurile de noroc. Dar vei avea o mulțime de idei incitante. De asemenea, vor exista oportunități de a le folosi în practică. Cu inteligența ta înnăscută și cu bunul tău umor, vei câștiga cu siguranță un avantaj față de competiție. Astfel, îți vei dezvolta investițiile într-o asemenea măsură încât vor începe să aducă destul de multe venituri. Vei avea un impuls interior de a găsi modalități de a utiliza mai bine toate resursele tale financiare. În parte, va fi legat de nevoia de a-ți crește stima de sine, dar mai ales este să câștigi suma corectă de bani. Vor exista o mulțime de noi responsabilități înainte, iar sănătatea ta se poate deteriora puțin. Multitudinea de sarcini va provoca stres și nervozitate constantă și astfel va slăbi corpul. Și vei fi, prin urmare, vulnerabil la infecții și accidente. Ar trebui să fii deosebit de atent și să nu depășești cu munca. Permiteți să te simți mai confortabil cu îndatoririle zilnice. Datorită acestui fapt, vei reduce stresul. Presiunea mediului poate provoca distragerea atenției, deci există o mare probabilitate să provoci un accident, de exemplu un accident de circulație. Neatenția în conducere te poate costa scump și nu este vorba de bani, ci este vorba de sănătate. Ai grijă de dependențe, în special băuturile alcoolice și lipsa moderației în consumul de dulciuri. Dacă nu poți face față stresului, în 2022 ești expus riscului de depresie. În cazuri extreme, se va termina cu o vizită la un psiholog pentru că nu vei putea face față fără ajutorul acestuia. Prin urmare, anul acesta merită să petreci cât mai mult timp pentru odihnă și trebuie să găsești o modalitate de a-ți elibera tensiunea mentală. În caz contrar, vei încheia anul într-o formă foarte proastă. Ai grijă de tine, corpul este la fel de important ca mintea și sufletul. Sfatul anului 2022. În perioade de criză, numai pacea te poate salva. Nu te stresa sau s-ar putea să pierzi o afacere mare.